spăle acum și ce mai ca la un. Păi mama a zis. Trebuie să mă duc să-mi fac ochelari, că mă umflă ochii. Nu are să taie ochelari. Trebuie să mă duc la doctor să-mi pui la aia, la gard, să-mi pui ale să vadă care e bun de ochii. Auzi că spune picături în ochi și pomul. Păi da. Da. A? Păi da? Da, Mami. Și-am fugit eu. Stai, nu, că te spăl. Păi da. Avea tu de nebunear. Mi-a zis, păi tu de câte ori te înveți, faci mai scandal. Păi da, i-a zis de noi râs, nu mai știu de noi. A zis că vine la matematică de varză și ore. Nu asta așa? Veniți, bă, da? Și asta e bună, bă, ca varză și ore. Tot bine că ai mâncat. Eu nu înțeleg ce înseamnă. Filmez aici, suntem pe vlog. De ce se ia găiul? Păi se bădă, eu nu se bădă, că tu-i bagi mâna în toate alea, mă, acum să arde dracu alea. Și acum mănâncă găinile, cocați. N-are nici. Stai că să du-te mamaia să vadă. Așa, am rușit buba, dar mă, nu e bine de ti. N-am mă, spalte, nici că nu vezi, na. Întoarce-le, mamă, să ia ale. Ce e pe el? A scos-o? O, ceva e repede. A, eu nu zic că nu mai apăsă nici Îmi mă. și buba mi-o lupi. A, da. E mămica acolo. Na, ia stupa, naiba, și fă-te pe mâinile alea, je, patule. E mic. E mic. Marcheze mai Ia vezi, tu făcute sau fine? Ce e groasă, da? Te mamaie? Măi, ce mă că te-am zis? Am babă. Măi, ce? Da. Cum e? E bună. E bună, merge dulce. E nebune. Dați așa una. Ia de-aia de acolo. Arde. Lasă-mă acum să Tu iau calde una. toată zi și mă țea iar. Doar să bagă. Măcar să dea pașca, să scap de aici, când o veni. Când o veni, te vine aici, așa că noi nu să stea. Ce dracu ai, mă, pe ochii ăia? Dă-te, naiba, de aici, copil. Dă-te, mă, așa. Are de ca, da. Nu ajunge. Oc, mai e aici. Poți să le pune pe alea? Nu le pui tu pe alea, că te opărești. Nu pot să le pun. Nu ne bate tu pe... Bă, Ionuț! Stai că pun. Nu, că te opărești, că vrei un cins. Dacă sare uleiul la pe tine și te face ca bă, Dar și dacă globosele nu tate... știi așa, ca să mărânt. Pot... Mamaie, poți să întingi coata? Mai întinge cu aia. Nu, să o întingi așa. Mă duc să merg una. Salut, lei. Eu poate mai mic. Ia n-a început.
Aquí e mai acu. Nu, am băgat tu. Hai mă, nu. Ia o pătată, mamaie. Unde o pui păcată? Mamă, poate, mă. Serios, mă? Au, fiul ăla e vitul să fii bobiță. Bă, poate? Mamă, ce mângâi. Ce? Bobița? Așa-l cheamă. Bobiță. Copii ăla care lua Corina după drum. Ăla după drum. Mai ții minte? Mai ai tu unul. Nu acum. Ai pus câte bulini. Da. Nu mă mănâncă. Îți face naiba, nu, că e calde. Mai bag și una și gata. Am băgat acum părul în buș. Acum așa ocupatul. Mami, te ia așa lungă. Mă borând și de Dar femei făcut ce? Aul, mai mâncați. Mâine ca apărat îi pleacă pe aici. Ce mâine? Mâine pleacă, Tatu, cum mănânci așa asă? pleacă ăsta de ca să mă... Cum îmi faci lect în gură? E mai coaptă. Mai... Mâine pleacă de acasă? Da. 2 nopți acasă, a 3-a pleacă. Când? Azi e acasă el? Da. Pleacă mâine. Păi, face și de zi și de Nu mai noapte. face dus. Face mătăzi, face Pleacă la 3-4 și mai vine dimineața. A, făcea Au băgat jandarmerie. 236, mă. 24 în 24 tot. 236. Ziua e poliția acolo. Frate, dar te la 24 în 24. Termina cu astea, face o măcare aceea, pleacă și... Ai ieșit azi dimineața la servici, stai azi și mâine acasă. Păi mâine pleci la servici. Pleacă de servici. Dar te la 24 în 24. Face 24 de ore. Au, filia mea, de să fii. Păi nu iese afară la tine, ea? Păi lasă, mă, și de mâncat și de mâncat, așa lasă mereu, lasă mereu mai de mine. Da, de hretă, măcar câinele ăla. Eu mai știu. Sau să vedem, pune păța la la bușul ăsta. Dacă îi face miercuri puțul. Acum are să-l facem, îl facem. Că al văzut, dacă îl face la vișii. Păi la vișe. Și azi o să zice omul la vișin să unul după el. Dă-și mie nu mai deci, hai dăm ca să... Mai de una, spui la jumătate. Du-te, moșo, eu te... Deci mă, mai caut. Nu mai dă numai mai una. Deci oameni. Nu mai ia. Stai mă, nici el acum am treabă. Am venit, mai caut 2 oameni să... Păi da. Mă, bă, găsim două, stai să vă îmbraci. Vreau să mâncă tot. Mama, Nu e bine. ia. Vasile mănâncă, eu o fac. Ei, Ionuț mănâncă. Eu mănânc. Păi mă, dar poți... Ce mâncă, bă, ta... E făcute mă înăuntru. nu. Am vrut să stau la Maria, să îmbâr la Maricalaia până seară. Ata legaulă. A doua zi sunt servire. Cu măcar și inima. Au. Mă dă inima. E făcută înăuntru, mamă? Ia. Ia arată, înăuntru. Ia-te. Aha, e făcută, hai că e făcută. Că mă ceapă de când în când. Îi mai dau un medicament. Îi mai bag un medicament la ea. Să mă îngădoră. Mai bagă un pumn. Să nu mai dea cu pumnul în limbă. că Nu mai dă repuli. A, și cu astea aia. Acum să vorbesc cu Fana, cum să trezi, să văd ce, dacă Fana zice așa, marți mă o să iau tubul, o să iau mâncare, credează cu tubul pe la 11 le dăm mâncare. La face clătite și gogos. Aolo, Am avut. Dacă e ceva, poți să stai cu ăsta mic cu matale mari? dacă e mari, stai cu el, ca să mă duc eu să iau tubul. Trebuie să mă duc pe la Sălcuța, Pe unde mâncă? la depozit la Stai aici, Sălcuța. mă, că să înceapă, că e acasă. Că e mai ieftin, mi-a zis băiatul ăsta la telefon pe viță.
E cu 500 mai ieftin. Și nu ți-am ce care de gât? Da. Și ce de aur cu toate mari? Atâta. Da. Ei, taci mă din gâtul. Că dacă mai e un metru 2, are el. Are el, da. Pune el. Acum, mai fă una. diferența. Nu mai te-ai făcut pe aia. E mic copilul. Nu. N-are, mă, că e borcanul mic. Acum, dacă nu știu Dumnezeu, el cum îl face? Îl face aici, nu e pe Să fabric și puse. Păi, da. Știu de la, Ce bate vântul ea. da. Știu de l-am proiectat să-l fac, acolo îl fac. Apoi mi iau o pupă de aia. Pupă de asta, cum ai Tati, bătat de... da 100 de metri nu vede? 200. Tati, cât stea să faci 100? Păi ia pe ea care a făcut artizană. Da, pe aia. Păi cât îți ia bani? Ioane. Treci, n-auzi! Bă, și mânca, mă. Bă, nu mai mânca, bă, eu nu zic că-ți face rău, E mă. ultima fac o cocoașă de aia. Da. Păi, două cucuci. O fac o cocoașă pui în tigaie. Păi, da. Nu, păi putem focul afară și îl punem pe plită. Tati, e bine dacă punem focul afară și punem o tablă și punem. E foarte bine. Hai ce face? E bună, lădă tot. Aoleu, mai mânca, bă, că-ți face dracu rău. Tată, mai du-te și mai ia și tu, mai împline-te. Nu mai gata. Bă, e cald de acum, eu n-am mâncat decât două. Tată, fă și tu plinul. Bă, poate nu-ți poate, dar ai vomite. Mă las aici un pic. Să pleacă, naiba. Cald de nu e bun. Nu e bune calde. Mamă, știi putia mea că le-am făcut acum steaua? Am băgat apă neacă unde bitoc. E greu, mamă. E foarte greu cu el, să știi. E periculos. A venit de ea și mai judică. Acum Mi-a mai spus, uite, trebuie să luăm fier de casă, am venit în casa, că Aoleu. ia vântul. Pui și tu, pui și eu, dar nici tu sau pui și tu. Ce să mă bau și eu două guși? Trebuie să vă zic, nu-și vomiți. Tati, fă și tu plinul. Eu îl fac. Nu știu pe asta să văd. Plinul. Că le fac două mari. Alea, fac, da. Păi, da, tu. Și eu le fac și cocoașe. Ce bufaci. Uite, două. Fă mie una, ție una. Acum mâine să văd ce faci, dacă e mâine, marți. Nu trebuie să scot. Cocate. Că Nu mai mânca. Spune că acum să face ce de bani. Asta se fac de cocoaștea. Vasile, mânca multe că-ți face rău, Vasile. Mâncăm până vomităm. Aoleu. Ale cocoate. Da? Cum o să-i bun? Da, e bun. Lasă-mă acolo. Să stau. Aoleu, mama. Te amintesc. Trebuie să mai dau un știu. E calde. Bă, nu mai mâncați, bă, caldă. Bă, Să norează, nu mi-o dă mie. Păi ce ai făcut mai la două? E, măsuri de păcoite. Mamă, măsuri de păcoite. E caldă, iau pata că e caldă. Nu mănânc, e prea caldă rău. E caldă, nu mânca, mami, că pomii și tu, mami. Aia. Toate nu mănâncă. plătițile alea. Că dacă tu nu, pare tu ești copil. Băi, dar nu te mai spune, mamă, nu te mai spune nici pe curte cât te duci. Nu. Nu. Măi, dar la sală unde te e? Mă duc în curte, nu mă suferă pe în curte. Auzi, măi, la sală unde te Trebuie să e? fugi. Scrie cum scrie la carte. Să te omori în curte? Nu mai știi de frate, nu știi de soră. Eu am atâția ani, dar nu m-am certat cu fratele meu, cu frații mei. Și eu trebuia fugi. L-am topit din gură, am plecat. Aia? Am luat afară și fugi. Și și ziua de Paște a fugit cu mine. Și eu știu ce are, nebuneală. Ce are? Mamă, mami,
Vine la cantină. Și în ziua de Paște, mă, în ziua de... Dacă nu fugeam, fugeai după mine pe curte.